Bune, suntem pe live din nou. Am revenit cu adăparea porumbeilor din mașina de Arad. Au fost adăpați mai înainte. Deja ai adăpat, toți porumbeii sunt liniștiți. Mai trebuie să filmez o mașină de câmpia Turzi care a fost adăpată. Așa. Și mai am mașina de Cerneț, cred că aia nu v-am arătat. Ce? Unde să plecăm? De unde am venit? Să mergem după ce lansăm celelalte mașini. Acarașul mai trebuia să filmez finalul adăpării. Asta e Suceava. Așa. Uite aici. Porumbeii au fost adăpați, sunt în regulă. Să vedem. Bun, asta fiind zise, revenim cu hrănirea seara.